Ascultă, te rog, Doamne. Ascultă, te rog, Doamne, rugăciunea a mamelor ce azi la tine vin. Nimic nu poate a lor durere să le aline și a lor suspin. În val de lacrimi le brăzdată mereu fața și nopțile în zilele s-au transformat, plângând cu mult amar pe fiecare în lumea largă au plecat. Uitând de tine, Doamne, ca într-o vâltoare în mreaja negrei lumi s-au aruncat și săvârșind ce rău cu atât ardoare de tot ce-i drept și sfânt ei au uitat. Ai milă, Doamne sfinte, vino și alină durerea mamelor ce arde în jar, în piept. Mai adă tu balsam și alinare la mamele ce plâng și tot aștept. Își plâng copiii care neagra noapte păcatul săvârșesc și mai vârtos, uitând de tot de sfânta învățătura de Salvatorul lor, Iisus Hristos. Îngenunchind, zdrobite sunt de trudă, mereu uitând de-a trupului dureri, în val de lacrimi fața mereu udă, așteaptă, Doamne, a Tale mângâieri. Se închid în ele, numai Tu ești care mai poți durerea inimii să înțelegi. Te rog, ascultă, Doamne, a lor închinare și a mamelor răni, te rog să le mai legi. Ai Tu, Doamne, astăzi milă de mamele care plâng, sfâșiate de durere, mâinile încet își frâng. Mai întoarce, Doamne sfinte, azi acasă a lor fii și pe unde cursau lacrimi, Tu sădește trandafiri. Rugăciunea unei mame așezată pe altar, printre râuri de lacrimi, nu i-a dusă în zadar. Știu-o, Doamne, scump părinte, Tu durerea ei o știi și o să aduci din lumea largă, iar acasă ai să-i fii, să se întoarcă iar la tine, ca la casa părintească, pocăiți printre suspine, ție, Doamne, să slujească și să uite tot din lume, tot ce-a fost greoi, murdar, viața cea trăită noapte, zilele, fără al tău har. Ei să fie pentru tine doar destoinici slujitori și să alungi în viața mamei a tristeței grele nori. Să-și aducă iar aminte că nu-s robi, ci ei sunt fii. Și în viața lor întreagă, Tu, bun tată, să le fii. Ca să știe toții care azi spre mamă ei privesc, căci Tu tot lucrezi, o Doamne, fii, iar se pocăiesc. Și durerea ei ești iarsă, transformată în bucurie, laudă și proslăvire, fi va dusă numai ție. Amin.